Lombalgia, acea durere de spate pe care am resimțit-o cu toții cel puțin o dată în viață. Ce ar trebui să știi despre aceste dureri de spate? Rămâi cu mine și vom discuta pe larg. Lombalgia reprezintă durerea apărută în zona inferioară a spatelui, adică coloana lombară, partea de jos, iar uneori durerile ne împiedică să mergem normal. De cele mai multe ori, cauzele sunt supra-solicitarea musculară, activități neobișnuite sau intense, postură incorrectă sau întinderi ușoare de ligamente sau, mai rar, hernia de disc. De asemenea, stresul emoțional sau psihic poate contribui la apariția durerii. De ce blocajele sau durerile apar mai des în anumite perioade ale anului? Pentru că variațiile de temperatură sau de climă pot influența atât starea fizică, cât și cea mentală, favorizând uneori durerile de spate. Cât poate dura o lombalgie? La o lombalgie acută, de obicei, durerile dispar în câteva zile. Pot dura 2-4 săptămâni, însă, în cele mai multe cazuri, se opresc după 2 săptămâni. La cea cronică, durerile pot dura până la 3 luni sau reapar frecvent. Ce poți face tu dacă ai dureri lombare? Păi, în primul rând, rămâi activ. Evită repausul la pat mai mult de 1-2 zile. Încearcă să te miști, să mergi, să faci câteva exerciții de întindere. Masajul, stretching-ul și exercițiile ușoare pot ajuta. Aplică căldură locală. Fă întinderi ușoare și ia pauze dese în cazul în care lucrezi la birou și stai mult pe scaun. La recomandarea medicului poți apela la antiinflamatoare. Iar dacă durerile persistă, consultă un medic sau un fizioterapeut pentru o evaluare corectă. În cazul în care consideri că aceste informații te-ar putea ajuta și ar putea ajuta și pe altcineva, te invit să dai o distribuire. Până data viitoare, toate cele bune!